Cine nu-și dorește să-și educe ca la carte copilul, dar să și rămână prieten cu el? Ei bine, se pare că reușesc asta Irina Reisler și fiica ei Anisia. Bine ați venit! Bun venit! Bine v-am regăsit! Chiar vă spuneam înainte de a începe că acum 4 ani, când Anisia a intrat în clasa noua, am adus-o pentru prima dată la voi, la Vorbește Lumea, și astăzi vă aduc studentă în anul întâi, adică mergem așa din... Noi vă aducem noroc, se pare! Se pare că da! Da, felicitări! Mulțumim, bine v-am regăsit, sănătoși! Mulțumim. Să rămânem așa. Cum de aveți o relație atât de frumoasă? Ce ai făcut? Că în primul rând de la părinți cred că pleacă toată treaba. Știi ce am făcut, Adela? Ce i-am cerut ei, am făcut și eu. Cred că este marele secret pentru o relație fair play între copil și părinte, între părinte și copil. Adică, i-am cerut performanță și eu am performat în tot ce făceam, indiferent dacă vorbim despre carieră sau despre ce faci prin casă. Dacă i-am cerut onestitate, sinceritate, nici eu nu am mințit-o niciodată. Dacă i-am cerut să vină deschisă către noi, am mers deschiși către ea. Cred că reciprocitatea aceasta este, de fapt, marele secret într-o relație apropiată. Sunt de acord. Numai că mie mi se întâmplă, sigur că e destul de vreme, dar cumva bazele acum se pun. Să încerc să-mi creez o relație frumoasă și apropiată cu copiii mei, iar când vine vorba de respectat reguli, trebuie cumva să te transformi. Cum Evident. Îmbini cele două planuri? Știi cum se spune în popor? Că o mână dai cu una mângâi. Până la urmă, nu dai la propriu. Înțeleg, da. Cu una ții copilul în frâu și cu cealaltă îl mângâi. Eu cred că a fi părinte înseamnă a fi un mare pedagog. Și de ce râdeți? Zic, de tine vorbești. De tine vorbești, dar ea știe cel mai bine. O să vă povestesc și ea imediat din punctul ei de vedere. Înțeleg, așa, în teorie, sună bine cumva toată povestea asta. Dar acum, tu, Anisia, n-ai făcut niciodată nicio prostioară, nu știu, e perioada asta de adolescență, în liceu, niște lucruri și să nu-i le spui mamei așa imediat, că na... Măi, să știi că îmi pare rău să te dezamăgesc, dar mari prostioare nu am făcut, adică chiar pot să zic că am avut niște ani de liceu super liniștiți. Așa. Jumătate dintre ei mi-am petrecut învățând pentru medicină și nu am prea avut mare lucruri rele de făcut, dar da, bineînțeles, am mai chiulit, am mai făcut una alta și nu i-am spus imediat, pentru că na... Știi cum e? Și noi chiuleam. Tot timpul mă gândeam, măi, eu am chiulit? Oh, părupte. Știu, ok, de ce să-i cer eu Anisiei perfecțiunea? Datoria părintelui e măcar să-i spună, nu e bine, știți, mamă. Eu i-am spus să chiulească responsabil. Întotdeauna, sfatul meu pentru Anisia a fost chiulește responsabil. Niciodată să nu te lași fără note, cu absențe multe, ca să ai probleme. Ai chef odată, nici nu trebuie să-mi spui imediat până la urmă. Important pentru mine să știu unde ești. Doamne ferește de o situație. Da. Dar altfel, vrei colo, vrei colo, du-te. E și un copil cu minte, cu băieții, nu știu, Adela, să-ți spun. Poate că e mai greu să-i manevrezi, dar avantajul este că băieții sunt foarte lipiți de mame, așa că pot spera la o relație excelentă pe viitor. Acum sunt mici. Nu cred că poți să ceri de la el ca de la un copil la școală sau la liceu. Uite, asta cu băieții mi se pare interesantă. Putem să continuăm discuția apropo cu băieții. Cum ați ajuns la genul ăla de relație în care, nu știu, atunci când un băiat te-a invitat sau nu știu cum să mai practic acum, ți-a scris pe Facebook Instagram. Sau pe Instagram, Instagram sau ceva, da. Nu știu, te-ai dus și ai întrebat, uite, mamă, mi-a scris Georgel, ce să fac, să-i răspund, să nu-i răspund, sau discuți și genul ăsta de lucruri? Da, discutăm. În fiecare seară avem, după ce ne terminăm amândouă ce avem de făcut, avem discuții de felul ăsta. Și ce mai trebuie și ce mai bârfim, ce mai e nou, cine cu cine, ce am mai făcut, care cu care. Ce m-a atras cel mai tare este că în ultimii ani, de când am crescut și de când m-am maturizat, ea s-a comportat cu mine ca și cu prietena ei. Adică vreau să-ți spun că mai mult sfaturile pe care mi le-a dat, cred că i le-ar fi dat prietenei ei, nu copilului, înțelegi? Și asta pentru mine a fost foarte... convingător, că pot să am încredere, că mă înțelege, că e deschisă față de mine. Bun, dar nu s-a întâmplat niciodată ca pe un subiect anume să nu fiți de acord, să aveți păreri diferite. Ba, da, e și normal să fie. E și scântei, să ne înțelegem, așa, sigur. Bun, și cum faci să treci peste momentul ăsta? Că bun, câtă vreme povestim și suntem de acord cu aceeași treabă, e ok, ne înțelegem. Problema apare atunci când copilul vine și spune, mamă, nu știu ce am făcut. Aș vrea să plec într-un loc ceva și tu trebuie să-i spui nu.
Întotdeauna i-am adus argumente. Niciodată eu nu ia, nici când era mică, nu-i spuneam Anisiei, face așa pentru că așa spun eu. Sau face așa pentru că eu sunt mare și tu ești mică și eu știu și tu nu. Niciodată. Întotdeauna am căutat să-i explic. Iar concluzia a fost foarte simplă. Părerea mea asta este, tu faci cum crezi, dar îți asumi. Eu am mers foarte mult cu Anisia pe responsabilizare. Adică, ok, ai o părere diferită de a mea, nicio problemă, dar îți asum consecințele și le-a asumat odată. Care sunt de consecințele? Adică despre ce consecințe vorbim? Adică dacă iese prost, ia, nu știu, îți dau un exemplu banal, la ce fac cu prietena mea care mi-a zis cu tare și cum reacționez. Și eu îi spun și ea zice, da, eu nu cred că e bine. Ok, fă cum crezi tu, dar îți asum dacă ea se supără pe tine. Și știi cum e? Și-a asumat odată, și-a asumat de două ori și acum crescând vine și spune, știi când îmi spuneai tu mie asta, câtă dreptate aveai? Acum, a ajuns la vârsta la care este simplu pentru că e mare și gândește ca un om adult. Mi se pare că mi-ai dat niște exemple așa cu consecințe minore, dar când vorbim de un copil care poate intră într-un anturaj, ce e evident că nu e potrivit pentru el. Nu știu să-ți răspund. Asta zic, adică acolo e miza, dorința de a merge către anturaje foarte mare a copilului. Tu ca mamă vrei să te poziționezi a fi prietena copilului, dar în același timp trebuie să-i spui nu. Cum faci aici? Nu am trecut prin asta, nu știu să-ți răspund la asta. Probabil că este foarte dificil. A avut Anisia o perioadă prin liceu când la unison cu Gașca strigau după libertate. Cred că toți trecem prin etapa asta. Și la fel îi spuneam, te plângi de libertate? Ok, dar ne vezi pe noi că facem cu tare lucru? Iarăși, o altă schemă, să spun așa, a mea, a fost exemplul personal. Tot timpul i-am spus Anisei, nu mă vezi pe mine și pe tăi că tu făcând cu tare lucru? Nu. Bun. Tu crezi că trebuie să-l faci? Păi nu. Da, dar știi că vin copiii și spun, da, păi voi sunteți învechiți, voi sunteți, da, nu aia, voi, nu știți voi ce e modern, da, acum, ce se poartă, că toată lumea se comportă așa, că toți fac așa. Știi care e norocul nostru, al meu și al lui Marius? Foarte bun. Iar noi suntem foarte tineri. Anisia este mult mai sobră în felul de a vorbi, de a gândi, de a se îmbrăca, de a acționa, decât sunt eu și Marius. Și cumva ne întâlnim undeva la mijloc. Suntem niște părinți, nu tineri ca și vârstă neapărat, dar noi ne-am propus să rămânem împreună până la adânci bătrâneți, nu să îmbătrânim împreună. Ce frumos! Și atunci cumva mă întâlnesc cu ea la mijloc, așa cum mă întâlnesc și cu Gașca ei, că poate să vă spună ea despre relația noastră cu prieteniei, de exemplu. Da, prietenele mele sunt foarte, foarte atașate de mama și mereu vin la mama să îi ceară sfaturi, să vorbească, adică când le chem la mine sau așa, întâi trec pe la mama să-i povestească ce... Eu aș întreba ce ne-a gătit. Dar ne-am făcut ceva de mâncare? Tu vii și înfometată întotdeauna. Măi Adela, cred că a doua oară n-ai mai venit la mine atunci. Dacă ar fi după gătit, da, te servesc o dată, facem o pizza bună, facem a doua oară tot o pizza bună. Cu carne, cartofi prăjiți și gata. Hai să mai schimbăm menea. Nu cred că ne-am împrietenit prea bine. Mulțumim tare mult de vizită. Și noi mulțumim. Eu am să vă cer pe emisiunea, am promis tuturor oamenilor care mă urmăresc și ne urmăresc că la un moment dat spre final am să mă întorc către o cameră și am să, care o fi aia, nu știu, aia este, așa. Și am să folosesc curarea mea pe care ani de zile am folosit-o în emisiunea medicală făcută aici la Pro TV și am să le spun așa, sunt Irina Reisler și vă doresc sănătate maximă. Da, mulțumim frumos, tare da. Mult! Mulțumim! Da!